episod de gaming. Azi ne vom juca Slime Rancher. Și astăzi vom încerca să recuperăm tot ce s-a întâmplat data trecută. Cred că știți bine. Stați acolo. Stai acolo. Bun. Cu ăla negru, cum n-ai să numea. Și m-am decis să-i pun pe ăștia aici pentru că s-ar o groază și nu-mi place. Astăzi vom încerca să recuperăm tot, adică tot ce s-a întâmplat din dezastrul ăsta. Sunt de supărat. Bun. Urmăm? Așa, bun. Oh my god. Oh my god. Omule, ți-am dat acolo găi. No. Oh my god. Mă nebunesc ăștia, mă. Deci ăsta pe mine, ăștia pe mine. Am căzut ca trecut. Bun, mergem. Să căutăm, să căutăm. Oh! Oh! Succer s-a făcut! Oh, ce bine! Cred că acum... Bă, da, sunt și eu bun, mă. Dă-i așa, dă-i. Cumpără-i. Bun. Data trecută parcă aveam 3, nu? Da, aveam 3. Captain Plurt. Ce? Caută ăla! Acolo! Deci dacă iară se formează tari, voi fi atât de supărat. Uite, astea n-au de la de sus? N-au, se pare. Bun, mergem spre... Cine era o combinație? Știi ce? Îi lăsăm pe aia. Mergem să ne... Astăzi mergem la acel portal de acolo. Ăla este cel... care duce că nu mai știu. Era să mor. Da, am aruncat la prostul alea, nu știu de ce le-am aruncat. Nu e acolo, trebuie să mă duc oare. Nu acolo. Undeva pe aici. Și-am luat greșit. Pe unde era? Magic. Out. Portalul magic. Va merge în lag în 3, 2, 1. M-aș bucura să dați și voi un subscribe sau un like. M-aș bucura enorm, foarte tare. Dacă aș dați și voi un subscribe. Dacă dați subscribe, mă omor. Să vedem. În următorul episod, dacă dați subscribe, mă omor. Adică în joc, nu în viața reală. Doamne, sunt nebun să mă omor singur. Doamne. Bă, da, prost, bă, că am uitat unde sunt alea. Sper să aici să nu fie numai aia. Ia, ce aici. Sasam, ridică-mă. Și unde mă duc? Într-un loc. Uite, de la artă. Artă. Iarăși avem aici. Sam, ridică-mă. Bine, ia. M-am dat mică e harta asta, bă. Mi-a dat o mică rău de tot. Sam, ridică-mă. Vedeți, mă, eu când zic Sam, sunt prieten cu Sam eu. Sam, ridică-mă iarăși. Am zis, ridică. Da, nu pot să ajung acolo. Era atât de aproape să ajung. Bine. Nu știu, că poate vine acum ceva în spatele meu și mor. Vulcan! Cred că să mergem la vulcan. Vom încerca să mergem la vulcan. What the fuck? Bă, da, prosun, bă. Am apăsat prea mult pe dublu F. Da. Intrăm până asta. Șmechere. Iese fum. Deci dacă mor acum sunt dezamăgit. Nu! Tu zbor că tu ești norocos și de-aia. Da, padă slime-ul dacă cade.
Bun, vom merge acasă. Ce vom face? Vom face asta. Și vom... Nu, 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 nu. What? Te-am salvat de moarte. What? Ce? Stai, nu... Să-mi deschide. Auci. Hai de repede, plort încă un plort. Mai dați-mi încă un plort. Auci. De ce mă lovea aia? Nu-mi place cum mă lovește ceva. Sasa. Bă, dar eu sunt bun prieten, mă, cu Sansam, voi nu știți. Sansam, ajută-mă, Sansam. Pe unde am venit? Oh, holy moly. Ouch. Run, boy, run. It's almost to get you. Run, boy, run. It's almost to get you. Bun, e ora 5. 5 fix, noaptea. Dacă era 5 fix. Bun. Ia uite ce frumos e aici. Ce frumos e noapte. Ajung de ea. Mari. Super tare. Bun, paddle slime. Bă, la prost sunt, bă, am luat prea puțin paddle slime. Uite, bă, eu sunt prost, sau mie, eu nu sunt. Haide! Mama, asta a mers din prima. Așa dau acolo. Hai mă, dată. Am nevoie de 2 sau 3, de 3, da, de 3. Că din ce mi-amintesc, ăștia de apă care... Unde naibii îs. Uite! Gata, încă unul, vă rog eu frumos. Hai, mai vine unul. Hai, mai dă naștere unul. Hai, mă, să mai dau unul naștere, vă rog eu frumos. Mai dă unul naștere. Hai, vă rog eu frumos. Plorturile! Era să mor. Unde naibii este plor de apă? Hai, mă, te rog, Sasam, ridică-mă. Sasam. Da, de ce nu merge? Astăzi vom încerca să luăm un paddle slime. Da, și scopul jocului. Ne enervăm. Deci fii atent că dacă ăla nu vine... Vai de cap, mă, ce mai enervează ăla. Doar unul am găsit. Hai, lasă unul, că poate mai găsim noi în episodul următor. Mamă, măcar că acum... Aolo, du-te mă în apă. Bă, da, prostul. Auci! Nu ți-e rușine, mă? Mă, du-te mă aici. Lag, să face lag. Nu, tu niciodată, tu intră în apă. Nu! L-a mâncat. Da, de ce? Se mai creează mulți. Ăla nu spune că a murit, mă. Hai, plecați, Ana. Bida aici, că m-ați și enervat. Problema că nu știu de unde am venit. Da, scopul jocului. De unde a venit Tudor. Tudor se pare că a venit de undeva, de unde nu mai se cunoaște. Uite acolo. Mamă! Ce mă speriam. Op. Măcar că am descoperit și noi ceva acum. Am descoperit unde e cristal. Da, am uitat. Am crezut că n-am luat ăla cristalizatul cum n-ai visor, nu fi nu. Da. Bun. Măcar că am descoperit și noi 3 de ăștia. 3, da. S-a mișcat camera. S-a mișcat camera și eu muream. Dacă cădea camera, muream. Băteam ăștia încă mai sunt, parcă ea nu stau pe noapte. Nu pot să cred. Deci nu pot să cred așa ceva. Cum
să facă ăștia. Puteți să-mi zici mie, ăla stă acolo, lasă să se bage în portal, cel mai bine. Dar lasă-mă, mă, tu cu refliner. Ducem și noi asta și cam că atât cu acest episod. Ia uite, să dă petrecere. Hai mă că n-ai ce să faci tu cu ăștia. Să dă petrecere. Cea mai tare petrecere se dă aici. Deci fii atent că dacă iară s-a făcut ceva cu Taru. A, bă, tu glumești, a pus prea mult pe shift. Am intrat și pe... Nebunesc aici. Deci dacă îmi dă crezi jocul iarăși. Eu am pus să... Nu, te rog, Doamne. Era să mor dacă să... Oh my god, am dă-știa. Trebuie să pun dă-știa. Prima dată ce facem? Punem. A doilea lucru? Să vedem dacă a făcut de mâncare. Voi nu mâncați, nu? A, ba da, s-a făcut. Aha, ce mă întorc sunt de voi. Trebuie să mâncare. Și voi luați. Dar acolo nu e nimeni. Bun, dați-mi de mâncare. Că dacă nu mă dezamăgiți, dați-mi așa, bravo. Erați înainte 3, dar voi sunteți alții, nu sunteți ea mai șmecheri. Aia, că sunt ea nostalgici măcar. Bun, hai mai repede. Don't wanna die. I don't want to die. Bă, da, prost. Bă, ce? N-ai mă, bă, de ce sunt eu așa de prost? Tulanis. Bun, sper să am bani. Am bani. Deci dacă n-am bani mor. Deci dacă n-aveam bani moram. Deci acum are de asta pe sus. Acum dacă băgăm noi așa. Și. Bun, așa, gata. Bă, tu nu vrei să mănânci, bă? Bă, tu vrei mie să-mi zici că tu nu mănânci, bă? Gata. Cam atât cu acest episod. Ne vedem data viitoare. Pa!